Pace? Pace. Pentru cei ce nu mă cunosc, de surorii Lucica Spănu, am și o scurtă mărturie prin care Dumnezeu și-a arătat slava în viața mea și ca o întărire pentru mine și pentru dumneavoastră fiecare. Am trecut printr-o boală, o încercare grea. V-ați rugat pentru mine, sau că mi-a spus că să vă rugați și Dumnezeu a ascultat rugăciunea dumneavoastră și rugăciunea mea și astăzi sunt în casa Lui aici. Medicii nu mi-au dat șansă la viață, dar Dumnezeu mi-a dat o viață nouă. Ce nu e cu putință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Acum un an în urmă am fost diagnosticat cu o boală care îți atacă intestinele, o boală care mi-a afectat și mie colonul. Și vreau să spun această mărturie mai specială pentru frații care au înțeles că trece și ei printr-o operație care suferi, ca Domnul să-i întărească și să fie credincioși și să aibă credință că Dumnezeu poate. Amin, amin. Acum un an de zile am plecat în Germania cu soția mea la muncă acolo și munceam și am depistat că începusem să sângeresc când mă duc la toaletă. După multe controale și medici, unii medici mi-au zis că nu am nimic, doar niște simple hemoraizi. Am stat acasă, mi-a dat un tratament, am luat tratamentul, nicio schimbare, am plecat din nou la doctor și după o investigație mai amănunțită, mi s-a spus că sufăr de o boală Crohn care îți atacă intestinele și această boală m-a slăbit foarte mult. Într-o lună de zile am slăbit 35 de kilograme. Mergeam la toaletă chiar și de 20 de ori pe zi. Și a venit momentul în care doctorul a venit la mine și mi-a zis: starea ta e foarte agravată și tu trebuie să te operezi. Că dacă mai stai, o să mori. Prima oară nu am acceptat, a zis că Doamne, tu trebuie să te atingi de mine. Dar Dumnezeu mai folosește și metoda asta în care să treci printr-o intervenție, că Dumnezeu să te vindece. Dumnezeu vindecă și fără intervenție, dar vindecă și prin medici. Am refuzat și am zis: Doamne, trebuie să mă vindeci. Dar Dumnezeu a îngăduit să trec prin intervenție și a venit a doua oară medici și a zis: dacă tu nu te operezi, nu o să mai trăiești. A doua zi e fatală pentru tine. La care am acceptat, a venit fratele George, un păstor la mine. Chiar mi-aduc aminte soacra mea și cu fratele acolo din spate. Căutau un păstor să vină la mine să-mi facă ungerea și să-mi dea cina și Dumnezeu a lucrat și a venit fix în acel moment păstorul nostru de la biserică. Dumnezeu a lucrat. Operația a durat 3 ore și jumătate. După 3 ore și jumătate trebuia să mă trezesc, dar m-am trezit a doua zi la ora 10. A fost o operație destul de grea, că mi s-a scos tot colonul afară și mi s-a pus o pungă aici, care aveam, după operație, aveam 50 de kilograme. Nu mai puteam să mă ridic nici din pat, nici nimic. Veneau doctori la mine, soția mea și mă ajutau să fac baie și toate aceste lucruri. Mi-aduc aminte că în fiecare seară când mă puneam să dorm, eram la terapie intensivă.
Am stat acolo 15 zile. În fiecare seară când mă puneam să dorm la dreapta mea, la capul meu, era în fiecare seară o persoană în alb. Și am zis, Doamne, zic, Tu nu mă lași, ești lângă mine. Am văzut mâna lui Dumnezeu cum a lucrat și ce vreau să vă spun că acest verset care spune ce nu e cu putință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Și când treceți prin încercări să mulțumiți Domnul chiar dacă sunteți încercați, că aurul se curățește prin foc. Dumnezeu m-a vindecat. Acum sunt bine, sănătos. Nu credeam că vom mai ajunge în casa Lui. Și nu credeau nici ai mei de acasă sau prieteni sau stăteam și vorbeam și spuneam, băi, nu credeam că o să te mai vedem. Dar Domnul a avut milă și îndurare de mine și s-a atins. Amin. Vă mulțumesc că v-ați rugat pentru mine și Domnul să ne ajute să fim credincioși până la capăt și să avem credință. Amin. Amin. A spus că s-a trezit cu